Bună seara, domnilor și domnilor, și bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Artă cu Suflet. Sunt Mioara Iovculescu, fondatoarea Academiei de Artă Handmade București, și astăzi vă dau o întâlnire la o nouă ediție specială, așa cum v-am obișnuit în ultimul timp și așa cum vor fi toate cele 24 de emisiuni din această nouă serie Artă cu Suflet, pe care o puteți urmări în fiecare duminică seara de la ora 20 pe canalul Tele7 ABC. Astăzi transmitem de la Muzeul Național al Literaturii Române, din cadrul expoziției Royal, într-un moment special cu ocazia Conferinței Naționale Moștenirea Culturală a României, cea de-a doua ediție, pe care i-am dedicat-o Reginei Maria, un destin închinat României. Veți putea să urmăriți în cadrul acestei emisiuni intervențiile speakerilor deosebiți care au fost invitați la această conferință, doamna academician Georgeta Filiti, domnul istoric Narcis Dorinion, doamna Mirei Rădoi, conferențiar universitar doctor, și domnul Ion Cristescu, directorul Muzeului Național al Literaturii Române, într-o incursiune prin viața și activitatea Reginei Maria. Așadar, vă invit să urmăriți momentele importante ale acestei conferințe. Este un eveniment inițiat de Academia de Artă Handmade București și organizat în parteneriat cu Muzeul Național al Literaturii Române, iar anul acesta avem alături de noi ca partener în organizare reprezentanța Comisiei Europene în România. Îi mulțumesc pe această cale domnului Ion Cristescu pentru colaborarea noastră de câțiva ani deja. Îi mulțumesc și excelenței sale, doamna Ramona Chiriac, șefa reprezentanței Comisiei Europene. Și ca să începem în mod solemn, aici alături de mine este soprana Sandra Vorănescu, este studentă în anul 4 la conservator și împreună cu noi va intona imnul național al României. Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte, încarcă-te adâncirea barbarii de tirani, barbarii de tirani. Acum urnice noaptă, croiește-ți altă soartă, la care să se închine și cruzii tăi dușmani, și cruzii tăi dușmani. Acum ori niciodată să dăm dovezi la lume că noastră îi mai curge un sânge de roman,
despre Regina Maria, pentru că acesta este scopul pentru care ne-am adunat astăzi aici. Înainte de a discuta despre valoarea literară și istorică a scrierilor sale, despre experiențele sale personale și rolul politic pe care l-a jucat în destinul României, despre patrimoniul cultural și artistic promovat de Regina Maria, despre dialogul dintre artă și istorie în evocarea Reginei Maria, o voi invita alături de mine pe doamna Elena Alexa, care este reprezentanta Comisiei Europene în România și care ne va adresa mesajul excelenței sale la Mona Chiriac. Vă rog. Doamnelor și domnilor, stimați oaspeți, dragi creatori și iubitori de artă, încep prin a mulțumi doamnei Mioara Iovciufescu pentru viziune și pentru curajul de a promova cultura românească, care rămâne cel mai bun ambasador al unei țări, precum și conducerii Muzeului Literaturii și tuturor partenerilor instituționali, printre care ne numărăm și noi în acest an, reprezentanța Comisiei Europene în România. Ne aflăm astăzi în fața unor lucrări care nu doar o comemorează, ci dialoghează cu o personalitate istorică rară, Regina Maria a României. O femeie care, dincolo de fastul monarhic, a fost o voce activă în politică, o prezență pe frontul războiului, o vizionare a comunicării moderne și, nu în ultimul rând, o europeană înainte de vreme. Născută în 1875, ca Marie de Edinburgh, nepoată a reginei Victoria și a țarului Alexandru al II-lea, Maria a fost crescută în spirit anglosaxon, cu o educație profundă și un simț puternic al datoriei. S-a căsătorit cu Ferdinand al României în anul 1893 și a devenit regină în anul 1914. Sunt o englezoică prin naștere, dar româncă prin alegere și devotament, spunea chiar ea în Povestea vieții mele, volumul 1. În primul război mondial, Maria a refuzat să rămână izolată în siguranța palatului. A fost prezentă în spitalele de campanie, a susținut soldații, a vizitat refugiați și a fost o prezență activă în viața publică. Am fost în spitale, până la epuizare. Nu puteam să rămân deoparte când atâția mureau în noroi, scria Regina Maria în însemnările zilnice în anul 1917. A câștigat respectul armatei, dar și al întregului popor, primind numele de mama tuturor românilor. După război, Regina Maria a participat la conferința de pace de la Paris, unde a pledat pentru recunoașterea internațională a României Mari, formată prin unirea provinciilor istorice. Diplomații occidentali, deși surprinși de apariția unei femei într-un spațiu atât de masculin, i-au recunoscut rapid forța, dar și farmecul. Nicolae Titulescu spunea, la Paris, Maria a fost o întreagă diplomație în sine. Maria nu a fost așadar doar un lider politic, ci și scriitoare, artistă, promotoare a patrimoniului românesc. A scris memorii, nuvele, eseuri și a pictat cu o sensibilitate aparte. Prin stilul său vestimentar, decorul palatelor și alegerea cuvintelor în discursuri și-a construit una dintre cele mai moderne imagini regale ale secolului 20. O regină trebuie să fie frumoasă nu doar la chip, ci și în gesturi, în tăcere și în prezență, menționa în Povestea vieții mele, volumul 2. Într-o Europă patriarhală și conservatoare, Maria a fost dintre primele femei aflate într-o poziție de putere, care a știut să negocieze direct cu liderii mondiali, să-și folosească imaginea politică ca instrument diplomatic, să redefinească rolul regal prin acțiune concretă și nu doar prin reprezentare simbolică. Astăzi, când vorbim în Uniunea Europeană despre leadership feminin, egalitate și vocea femeilor în spațiul public, Regina Maria rămâne un arhetip al curajului, al clarității și inteligenței afective. Astăzi, în Europa contemporană, vorbim din ce în ce mai mult despre soft power, despre influența prin cultură, valori, dar și de memorie colectivă. Această expoziție vizuală nu este doar un omagiu, este o reamintire a faptului că feminitatea poate construi națiuni, că arta poate deveni politică și că o femeie aflată în adevărul ei poate influența lumea. Voi rămâne în istorie nu ca o regină, ci ca o femeie care a iubit un popor și a fost alături când a avut mai multă nevoie. Este un fragment din Scrisoare către poporul român din anul 1922. Regina Maria nu a fost doar a noastră, a fost într-un sens profund o europeană a inimii și a voinței. Să o celebrăm nu doar pentru trecut, ci și ca model pentru viitor. Îi mulțumesc foarte, foarte mult, cu deosebită recunoștință, doamnei academician Georgeta Filiti, pentru faptul că este pentru a doua oară
alături de noi la conferința Moștenirea culturală a României. Este doctor în istorie, cercetător, membru de onoare al Academiei Române, una dintre cele mai importante personalități ale istoriografiei românești contemporane, cu o carieră impresionantă în domeniul cercetării istorice. Eu sunt partizana elitelor. Eu socot că un popor contează în măsura în care are niște elite. Elite bine structurate, elite creative, elite care știu să se exprime și mai știu să facă un lucru, și anume să transmită, să facă să continue tradiția unei țări. Ori, în cazul nostru, popor european, popor teribil de dăruit, cu foarte multe virtuți, trebuie să spunem un lucru, că păstrarea tradiției, seriozitatea cu care întreprindem această acțiune extraordinară, lasă de multe ori de dorit. Și ceea ce faceți dumneavoastră în momentul de față este un lucru excepțional și singura mea dorință, și cred că și a dumneavoastră, este aceea de a lărgi cât mai mult această arie de cuprindere, de înțelegere a trecutului nostru. Dacă astăzi poporul român este atât de expresiv, a dat atâtea valori pe scara internațională, faptul se datorează tocmai acestui amestec extraordinar, acestei prezențe mereu salutare a unor străini. Și n-am de gând să înșir toate numele de referință din spațiul românesc care au venit din afară. Dar totuși l-aș aminti pe doctorul Davila, pe Maria Rossetti, Maria Grant și pe ultima, dar nu cea din urmă, pe principesa Maria, socotită la un moment dat cea mai frumoasă prințesă din Europa și care vine în spațiul românesc și rămâne interesantă nu numai prin ceea ce a făcut, dar și prin ceea ce i-a oferit spațiul românesc. Cred că a venit momentul să discutăm această personalitate și din punctul de vedere al influenței pe care a suferit-o de la acest mediu în care i-a fost dat să trăiască, o fetișcană de 17 ani, până la moarte. Ea nu e o româncă născută, e o româncă făcută. Dar să știți că a ieșit o piesă de extraordinară valoare, este un adevărat model și nu-i nevoie să fii monarhist, nu-i nevoie să fii feminist, nu trebuie să fii ceva anume. Indiferent ce meserie ai avea, indiferent ce opțiune politică ai avea, viața ei, faptele ei, atitudinile ei în momente cruciale pentru români rămân absolut pilduitoare. Poate că cel mai important rămâne această reacție a unei străine aruncată în spațiul românesc. Nu poți să nu fii curios, nu poți să te întrebi cum a reușit. Gândiți-vă că e o fetișcană. Doamna ambasadoare la Uniunea Europeană ne spunea că a avut o educație extraordinară. Educația extraordinară, să știți că a fost oarecum unilaterală, pentru că cultura, ca atare, nu era de rigoare la principesele din timpul ei. Cultura pe care Regina Maria într-adevăr o are e dobândită pas cu pas cu pas și este surprinzător cât de mult citește, câte filme vede, câte discuții poartă, de la subiecte diplomatice până la literatură.
Aproape nu e carte care să se afle a la une, cum se spune astăzi, care să nu fie un bestseller de la o săptămână la alta și pe care Regina Maria să nu o citească. O femeie foarte informată, o femeie foarte documentată și asta îi permite un lucru. Îi permite să judece societatea în care se află. Îi permite să facă judecăți de valoare nu numai asupra celor din jur, dar și mai departe. Pe bună dreptate s-a spus, în România există un singur bărbat politic adevărat, Regina Maria. Și sunt unele lucruri care vor rămâne în taina casei lor pentru totdeauna. Sunt discuțiile pe care proaspăta regină a României în 1914 până în 1927 le va fi avut cu regele Ferdinand. În ce măsură l-a influențat? Să nu ne grăbim să aruncăm o judecată de valoare. Ferdinand era un bleg, îl manevrau toată lumea. Nu e adevărat. Era însă un om foarte modest, era un om de cabinet, era un mare botanist, era un mare lingvist, era un foarte fin cunoscător al limbii române și omul vrea să stea liniștit în taina cabinetului lui, nu să țină discursuri de dimineață până seara. Ori, meseria de rege, ca și meseria de regină, e foarte importantă, foarte solicitantă. Suntem tot mai tentați să restrângem portretul, imaginea Reginei Maria la o femeie frumoasă, la o femeie cochetă, la o femeie care, dacă i-a plăcut un bărbat, a pus mâna pe el, a trăit cu el, ai trăit cu unul, dar să știi că a avut un comerț și cu celălalt. Ba, stai că mai e și celălalt. Noi astăzi suntem foarte informați de toate afacerile sentimentale ale reginei. Unele nu pot fi negate, pentru că sunt mărturii scrise, foarte multe. Chiar dacă am să vă scandalizez, am să spun că nu acesta este partea de greutate, partea de expresivitate a vieții acestei femei. Căsătorită din aranjament dinastic, fără legenda sentimentală pe care să însărcinează totdeauna istoricii să o țeasă în jurul unei perechi, a fost o căsătorie care, în ochii lumii, a durat, au rezultat și niște copii și oamenii aceștia au știut până la sfârșitul vieții să-și țină firea și au făcut-o în mod admirabil. Dar nu le poți cere mai mult. În orice caz, în ceea ce o privește pe regină, a înțeles să-și facă datoria, a înțeles să fie prezentă alături de soțul ei, dar sentimentele ei de femeie față de doi bărbați, cel puțin din viața ei, dacă citim corespondența schimbată cu ei doi, rămân absolut pilduitoare și aș zice că sunt și niște lucruri foarte frumoase. Sunt adevărate romane de dragoste și arată un lucru, arată capacitatea uimitoare a acestei femei, pe de o parte de a-și ține firea, pe de altă parte de a trăi două idile absolut extraordinare. Dar să nu uităm că și într-un caz și într-altul există un element copleșitor, și anume servirea țării. Pentru că, în primul caz, este vorba de un sfătuitor al ei și al familiei regale, Barbu Știrbei,
Omul care a rămas până la sfârșit în umbră, dar care a influențat, a determinat o mulțime de hotărâri din sfera politică luate în timpul domniei lui Ferdinand. O personalitate ca Regina Maria este interesantă din foarte multe puncte de vedere, dar cred că cel mai important este în ce măsură, în cutare sau cutare împrejurare, ea devine un model. Îi urmăresc faptele, îi citesc ce a scris și îmi pun întrebarea: poate să constituie un exemplu? E ceva ce eu pot să iau din atitudinea ei? Ori dacă suntem onești, dacă îi urmărim ce a scris, dacă îi urmărim ce a făcut, să știți că sunt enorm de multe lucruri care merită să fie imitate și de mine, ministru al țării, și de mine, gospodină de pe strada cutare, și în genere de mine orice român, orice om trăitor în această țară. Aș zice că faima Reginei Maria a crescut într-un mod spectacular odată cu războiul. Am pornit la război fără să fim înarmați suficient de bine. Situația era dramatică. Războiul a venit peste noi. În prima clipă ne-am întrebat ce facem. Fiecare a avut dreptate. Unii care au spus mergem de partea nemților, alții care au spus nu, mergem de partea aliaților. Să cântărești toate lucrurile acestea în condițiile în care războiul s-a apropiat inexorabil de noi, n-a fost ușor. Și probabil nu vom ști niciodată proporția intervenției, argumentele folosite de regină în a-l convinge pe prințul, pe regele Ferdinand, de necesitatea ca noi să trecem de partea Antantei. Oricât am fi de sofisticați, oricât am fi de cultivați, oricât am fi de români sau de români, ne-am simțit cetățeni europeni, ne-am simțit cum vreți, toți, fără excepție, în intimitatea casei noastre, să știți că avem nevoie de modele. Și din acest punct de vedere, Regina Maria, pentru fiecare din noi, rămâne un model extraordinar. Vreau să cred, pe lângă faptul că ați răspuns la invitația atât de atrăgătoare a doamnei președinte, că sunteți mânați și de un interes pentru această Regină Maria și că veți fi citit măcar câteva pagini din jurnalul ei. Jurnalul Reginei Maria începe odată cu războiul și, sigur, se termină la moartea ei în 1938. Ori acolo, fiecare găsește câte ceva. Cum să te porți la vreme de război, când te duci în spital, cum să-mi pun mânuși? Cum să pun eu mâna pe un om bolnav dacă am mânuși în mână? Nu se poate. Păi, majestate, dar riscați că sunt infecții, sunt nimic. Și Dumnezeu a cruțat-o. Și tot în război, să știți, Dumnezeu a cruțat-o, pentru că noi tindem să vorbim mai mult de conflagrație, de aspectul militar, dar aspectul sanitar, medical, a fost copleșitor. În primul război mondial au murit mai mulți oameni de gripă spaniolă decât de arme, decât de bombardamente, de lupta armatelor dușmane. Regina Maria s-a îmbolnăvit de gripă spaniolă, dar a supraviețuit.
Și lucrul acesta îl veți constata dacă urmăriți jurnalul în continuare. Se îmbolnăvește, răcește, o doare ficatul, o doare capul, are senzația la un moment dat că nu vede bine. Supraviețuiește tuturor acestor momente de slăbiciune și poate momentul cel mai extraordinar a fost biruirea acestei gripe spaniole. Nu poți să nu admiri această fantastică sănătate a reginei. Dar nu-i numai asta. E atitudinea ei, pas cu pas, ceas cu ceas, la Palatul Regal, alături de regele Ferdinand, principele moștenitor Carol, decide că e mai comod să evolueze ca domnul Caraiman în Europa, cu o listă civilă confortabilă, decât să-și asume sarcina preluării tronului. Și de aici a urmat o situație care o defavorizează pe Regina Maria și situația sporește negativ până la încetarea ei din viață. De ce? Pentru că regența constituită prin renunțarea principelui Carol nu se află în mâna ei. E în mâna cuiva care, fără să facă parte din regență, e de fapt un spirit tutelar și avea să rămână foarte multă vreme. Vorba de Iuliu Maniu. Maniu a fost un om politic absolut extraordinar, căruia nu-i conveneau femeile în politică. Și atunci a făcut tot ce a putut, arătându-și imensul respect pentru Regina Maria, dar sugerându-i mereu să rămână la distanță. Lucrul acesta este absolut de netolerat pentru Regina Maria. Și era abia începutul. De ce? Pentru că în 1930 Carol se răzgândește. Se întoarce în țară, își îndepărtează copilul minor, deci această regență care a condus țara 3 ani. Carol vine cu altă echipă, cu altă mentalitate, cu alte femei care joacă un rol în viața lui, în preajmă, și îmi caut bine cuvintele. Prezența mamei lui îl deranjează. Și între cei doi începe o luptă. O luptă pe care îndrăznesc să spun că Maria o pierde. Sigur că la dimensiunea, la înțelegerea din momentul de față a noastră, dar în fond ce-i lipsea? Avea o situație, avea un castel, mai avea un castel, mai avea o casă, are Balcicu, are Branu, are Scroviștea, poate să plece la fetele ei din străinătate, poate să ducă la nu știu câte rude, are bani, are croitorese, nu-i lipsește nimic. Îi lipsește puterea. Și această lipsă o apasă teribil de mult pe Regina Maria. Trebuie să înțelegem că Regina Maria, din 1930 până în 38, se luptă cu propriul ei fiu și chiar dacă multe lucruri rămân neștiute sau ies la iveală abia acum când parcurgem corespondență, jurnale, mărturii ale altora despre atitudinea ei, povestea rămâne totuși dureroasă. Dacă pentru primul război mondial
participarea reginei, susținerea morală a românilor este un lucru indiscutabil, să știți că mai e un moment de rezonanță internațională și s-a spus că atunci că Regina Maria a pus România pe mapa lumii. A făcut-o să știe unde se află și cât este de importantă România. Este călătoria pe care o face în Statele Unite în 1926 și vă îndemn să citiți relatarea asta, care este extraordinară. Manifestările care s-au făcut atunci, ca americanii să vadă traseul unei regine, să știți că se poate compara numai cu manifestările făcute acum pentru susținerea unui președinte de tipul lui Trump. Adică pe stradă sute de mii de oameni care au ieșit să vadă o regină. După aceste momente, Regina Maria se iluzionează. Se iluzionează că mai poate reprezenta ceva. Se bucură de orice discuție o are cu oameni străini, străini de țară, cu economiști, cu finanțiști, cu tot felul de oameni, militari, care vin și cu rosturi oficiale. Discuțiile sunt foarte politicoase, toată lumea e încântată să fie primită de regină, ea însă își exacerbează importanța audiențelor, dar rezultatul este zero. Și își dă și ea seama de lucrul acesta. Ori toată această împuținare a vieții publice a Reginei Maria, parcurgând-o, să știți că îți devine mai apropiată. Ai senzația că stabilești o legătură cu această femeie nemaipomenită. Și în încheiere îți pui problema, oare Regina Maria a fost o femeie fericită? Cred că problema asta trebuie să-și o pună fiecare dintre noi. De ce? Pentru că o simțim foarte apropiată. Are doi băieți. Băieții sunt nereușiți. Și poate nereușiți, nu total, fără îndoială, dar lipsurile lor, exagerările lor, lipsa lor de disciplină, de discernământ, mă refer la Carol al II-lea și la principele Nicolae, poate nimeni nu le descrie cu mai mare rigoare, cu mai mare severitate decât Regina Maria. Mama lor îi cunoaște, își dă seama de lucrurile acestea. În schimb, se simte foarte confortată, foarte împlinită alături de fete. Își găsește împlinirea, își găsește momentele de maximă liniște, de maximă odihnă, satisfacție pe toate planurile, când se află în preajma Ilenii. Și aș spune că relația între Maria și Ileana este o lecție pe care noi toți, dacă avem copii, o putem citi cu mare încântare, cât de frumoasă, cât de armonioasă poate să fie, poate să se constituie în timp această legătură. Sigur, abia citind cu mare atenție atât corespondența, cât și jurnalul, povestea vieții mele, literatura ei, în paranteză trebuie să vă spun, și poate, domnule director, dumneavoastră veți fi în măsură să corectați lucrul acesta. Știți că în dicționarul scriitorilor români, Regina Maria nu figurează. Măcar literatura pentru copii, măcar literatura memorialistică, să știți că totuși merită pentru înțelegerea societății noastre
pentru prima jumătate, până în 1938, pentru prima jumătate a secolului 20. După 1989 s-a întâmplat un lucru absolut de așteptat, de reconsiderare a unor personaje. Nu discut că în timpul dictaturii toată monarhia a fost luată în tărbacă, erau niște bestii exploatatoare și lucrurile sunt mii de oameni care au fost educați în spiritul acestui dispreț suveran față de ei. Lumea de bună calitate a înțeles și ceea ce se întâmplă astăzi, faptul că încercăm să reconsiderăm rolul lor în societate, faptul că încercăm să tragem și să punem în evidență toate elementele pozitive care ne-au rămas de la ei, este un lucru absolut salutar și nu pot decât să vă admir, doamnă, pentru ceea ce faceți cu niște mijloace foarte modeste, dar în același timp foarte percutante, ca să iei modele ale reginei și să le aduci până în zilele noastre. E o treabă salutară, e un lucru frumos. Toate aceste elemente creative, artistice, pozitive, pe care ni le puneți din nou în față, vă onorează pe dumneavoastră, dar mai face un lucru. Face o legătură indelebilă între trecutul nostru și acest trecut nu-l putem privi în abstracto. Trebuie să-l legăm de monarhie. Ori legătura pe care o faceți, nu putem decât să o salutăm, să vă mulțumim și să sperăm că ceea ce ați făcut dumneavoastră, iată, e a doua seziune, dacă vreți, să aibă continuitate cât mai mulți ani de aici înainte. Doamnelor și domnilor, suntem la jumătatea emisiunii noastre, luăm o scurtă pauză de publicitate și revenim aici alături de telespectatorii noștri de la Tele7 ABC, nu înainte de a mulțumi partenerului nostru, Puratos România, pentru sprijinul pe care ni-l acordă în a realiza această nouă serie de emisiuni Artă cu Suflet. Mulțumesc colegilor mei din regia tehnică, Cristian Ambrozie și Radu Iovciulescu, și de asemenea îi mulțumesc colegii mele, Efrim Valentina, pentru coafiura și pentru machiajul meu de astăzi. Costumul pe care îl port este creația mea, Artistry by Mioara Iovciulescu, și este pictat manual de pictorița Iulia Săsărman, colega mea din Academia de Artă Handmade București. Food. We believe that food has extraordinary power in our lives. The power to feed, to nourish, to comfort, to bring families together, to unite people of all backgrounds, to help us celebrate both monumental and small life moments, to put smiles on our faces, and even the unique power to heal. Food innovation is energy for good.
And that is why we are constantly striving to grow our positive impact with the creation of innovative food solutions that promote health and well-being and steadily move businesses, customers, people, and the planet forward. Puratos, food innovation for good. Trecem la partea a doua a conferinței noastre, care este la fel de importantă ca și prima parte. Îl invit pe scenă pe domnul Ion Cristescu, director al Muzeului Național al Literaturii Române. De asemenea, o invit pe scenă pe doamna Mirei Rădoi, directoarea Bibliotecii Centrale Universitare Carol I din București. O reală onoare să-l avem astăzi în mijlocul nostru pe domnul dr. Narcis Dorinion, istoric de prestigiu, director general al Muzeului Național Peleș. Ce s-ar mai putea spune despre Regina Maria, după povestea foarte frumoasă pe care ne-a înfățișat-o doamna academician Georgeta Filiti, care editează de câțiva ani și sperăm să mențină acest ritm, ca în fiecare an să ne dăruiască un volum din jurnalul Reginei Maria, chiar două. I-am urat cândva, eram și sunt convins că la o frumoasă vârstă rotundă vom lansa și un volum in honorem, dedicat doamnei, dublat de un volum al reginei. Și venim și noi, cei mai mici, să completăm această biografie regală spectaculoasă. Doamna Rădoi are un catalog, Maria României, regină și artistă, pe care l-am scris anul trecut și care a însoțit o expoziție la Art Safari, făcută prin grija specială a doamnei Ioana Ciocan, care, fiind așa un manager nu doar eficient, ci și privat și foarte persuasiv, a reușit să găsească banii și pentru publicarea unei cărți care să arate și partea artistică a acestei principese britanice. Pentru că, deși spunea
mărturiseam povestea vieții mele că citez exact ce vreți. Nu e vina noastră că în educație nu am reușit să ajungem nici până la Revoluția franceză. Educația aceasta, făcută mai mult personal, doamna academician ne-a mărturisit părerea Mariei Alexandrovna, Marea Ducesă a Rusiei, că o cultură mai aplicată e doar pentru mujici. Fetele din familiile regale, principesele, erau cumva sortite nu unei educații scolastice, temeinice, care să fie, mă rog, înscrisă într-un curs special, ci erau îndrumate, cum a fost și cazul Mariei, spre pictură, spre, mă rog, pasiuni care erau atunci la modă în curțile regale europene. Unele aveau talent, altele mai puțin. Maria, din fericire, și sora ei, Dachi, Victoria Melita, au avut un real talent pentru pictură. Au avut și o profesoară franceză, domnișoara Mercier, care le-a învățat. Aici, Marea Ducesă a Rusiei a fost de acord să insiste cu această pregătire și din creația tinerei principese Maria se păstrează și la Muzeul Național Peleș și în colecții private mai multe tablouri înfățișând flori. Acestea au fost subiectele predilecte, florile de la crini, la maci, la ciulini, pictate în stil Art Nouveau. Tablourile au acum o mare cotă de piață și e firesc tot ce e legat de Regina Maria, tot ce poartă o semnătură a Reginei Maria are o mare valoare și pentru instituții care, din păcate, nu au fondurile necesare să participe la astfel de licitații, dar mai ales pentru colecționarii privați cu dare de mână. Și am reușit în 2018 la Muzeul Național Peleș să editez un amplu album monografic, 2 volume, 700 și ceva de pagini, în care am adunat de la colecționari privați și multe mărturii privind latura aceasta artistică a reginei. Latură care a început din primii ani ai venirii sale aici, a pasionat-o și pirogravura, a pasionat-o și sculptura, a pasionat-o designul de mobilier. Și aici avem, slavă Domnului că s-au păstrat la Castelul Pelișor cele 20 de piese de mobilier din dormitorul auriu și din salonul aferent, din lemn de tei aurit. Această garnitură care este făcută în atelierele Școlii de Arte și Meserii din Sinaia în 1909, după designul principesei. Cumva, latura aceasta, la fel o păstrăm într-o piesă deosebită, un manuscris din 1906. Principesa a realizat 2 astfel de manuscrise. Unul a dăruit bunei sale prietene, Pauline Astor, la căsătorie. Al doilea se păstrează la noi, a fost dedicat principelui Ferdinand. Sunt manuscrise pe pergamoid, 50 de file, sunt cu o legătură specială, o ferecătură în argint, cu caboșoane, realizată și aceasta de un orfevru berlinez celebru, Paul Telge, bun colaborator al regelui Carol I, pentru că Maria și-a dat seama că va renunța la această pasiune și a spus că trebuie să rămână în casa noastră o mărturie a ceea ce am făcut eu în tinerețe în acest domeniu. Și a mai spus că a lăsat la un moment dat penelul și a luat tocul de scris. Aici a fost, având așa o părere totuși bună despre sine, a considerat că imaginea pe care ar trebui să o păstreze contemporanii și urmașii ar fi nu atât aceea de principesă artistă, fusese și președinta, nu, a Societății de Onoare a Societății Tinerimea Artistică, cât aceea de scriitoare. Și slavă Domnului că aici s-au păstrat nenumărate mărturii. Sunt cărțile pentru copii, pe care le evoca și doamna academician.
dar este această poveste a vieții mele, această autobiografie în 3 volume, pe care a avut bucuria să-și o vadă tipărită și în America, și la Londra, și la Paris, și în România. Ce este emblematic și simbolic pentru iubirea pe care a nutrit-o față de această țară este că, între ultimele însemnări, este acest cuvânt, dulcea țară. Ultima însemnare se referă la o vizită, era la sanatoriul Weißer-Hirsch din Dresda, în iulie 1938, și o vizitează Valentina Argetoianu, soția omului politic Constantin Argetoianu, cel care, pentru rolul Mariei din primul război, are cuvinte excepționale de laudă. Și Maria, care a dorit să moară în țara sa, o roagă pe Valentina Argetoianu să-i povestească despre dulcea țară. Pasiunea cea mare, până la urmă, a acestei fire artistice a rămas și decorația interioară. A rămas arhitectura, a rămas acest design interior și se văd urmele lui de la Palatul Cotroceni, la Castelul Pelișor, la Castelul Bran, la Balcic, care este creația sa exclusivă, la Scroviștea, în Casa Pescarului, la Mamaia, în palatul care acum zace ruinat și care e datorat unui tânăr arhitect italian, Mario Stopa, regina fiind foarte atașată de arhitectura veche românească, de stilul brâncovenesc. La Pelișor, ajutată de arhitectul Karel Liman, cel care proiectase Castelul Pelișor între 1898-1900, îi cere să aducă ceva din stilul Bran. Ea era convinsă că a creat un stil propriu în arta aceasta a designului interior și preferă să nu-l numească stilul meu, ci să-l numească stilul Bran, care era tot un stil neoromânesc, o adaptare, dacă vreți, și pe care o aduce în Castelul Pelișor. Liman, firește că execută, își strică propria creație, care era emblema Art Nouveau-ului în România, și avem la etaj, cunoașteți desigur, aceste amenajări interioare cu bolți albe, cu cămine sobe românești, cu coloane brâncovenești. Deci stilul ăsta eclectic, compozit al ei, n-a făcut decât să dea un plus de farmec acestor reședințe. Regina a moștenit, ca și surorile sale, de la mama sa, Marea Ducesă Maria Alexandrovna, această iubire pentru flori. Și peste tot, inclusiv în parcul Castelului Bran, într-o zonă care nu era chiar favorabilă acestor gingașe flori, regina amenajează vaste grădini. Regina e, cum a spus doamna academician foarte bine, e o fire voluntară. Și îndrăznește chiar să se implice și în construirea reședinței regale din Belgrad, unde nu i-a reușit. A fost cu cei 2 băieți mai nărăvași, cu Nicolae și cu Carol, cum bine a precizat și doamna academician. Aici, în fond, Carol al II-lea moștenea firea mamei sale și mama sa moștenise acest gust pentru fast de la mama sa, de la Marea Ducesă, de la fiica unică a țarului Alexandru al II-lea. Și la un moment dat, după 1930, n-au mai încăput 2 săbii în aceeași teacă. Și Carol al II-lea, iubitorul de fast, regele încoronat la 8 iunie, mă rog, revenit în țară, socotește că mama sa trebuie să-și vadă de reședințe, de viața privată și fastul trebuie să-i rămână lui. Sunt prilejuri în care regina, firește, este alături de rege. La 1 decembrie 1936 inaugurează la fel cu mare fast Arcul de Triunf, dar regele este vioara întâi. Și asta a supărat-o foarte mult, pentru că i s-a luat puterea. Dar dacă vreți, această putere, cel mai bine a exprimat-o într-un fel Grigore Gafencu, care i-a cunoscut foarte bine și pe Carol și pe Maria. Lui Carol i-a fost ministru de externe. Puterea era până la urmă ceva simbolic, pentru că, în fond, regina nici în timpul domniei soțului său, Ferdinand I,
nu a exercitat concret puterea. Puterea era la Ionel Brătianu, de fapt, la primul ministru, la cel care, cum spunea Iorga, care nu era un admirator al lui Brătianu, doborâse cu dinastia lui, dinastia de Hohenzollern. Ferdinand a socotit că Ionel Brătianu e zodia sa norocoasă. Regina și-a dat seama că, totuși, puterea politică este la acest autoritar șef al Partidului Național Liberal și în misiunea sa, în turneul diplomatic din martie-aprilie 1919 de la Paris și de la Londra, în fiecare dimineață, Ionel Brătianu și Victor Antonescu, care era ambasadorul nostru la Paris, sau Nicolae Mișu la Londra, aveau o discuție cu regina și stabileau planul ca pentru întâlnirea cu Clemenceau, cu Poincaré, sau cu regele Angliei, sau cu Woodrow Wilson, trebuie pusă în acest fel, trebuie arătate drepturile noastre asupra teritoriilor. Nu? Ionel Brătianu vrea întregul Banat, Banatul până la Dunăre, până la Banatul Sârbesc. Este și chestiunea aceasta, citatul acesta apocrif, nu? Regina se bate ca o leoaică și Clemenceau îi reproșează, dumneavoastră văd că doriți partea leului, la care ea, leoaica, îi spune, pentru asta am și venit la vărul meu, tigrul. Clemenceau era supranumit tigru, până la urmă a făcut foarte mult bine. Deci a fost, ca să închei, într-un fel, o figură remarcabilă a istoriei noastre contemporane. A fost, gândiți-vă, o copilă la 17 ani când a ajuns aici. În toamnă o să apară un volum despre corespondența reginei Maria cu Carol al II-lea. Am reușit să adun toate scrisorile din colecții private, din colecții publice și veți descoperi acolo această leoaică. Are mai multe scrisori, chiar intitulate scrisori care nu vor fi trimise vreodată, pe care Carol nu le-a cunoscut. Și acolo sunt adevăratele sentimente. A fost un duel, dacă vreți, epistolar între acest fiu rebel, fiu rătăcitor și mama care, totuși, ar fi dorit ca el să-și respecte toate îndatoririle de principe moștenitor. Duelul merge din 1800 până în 1938, scrisorile sunt din 1899. Și în aceste scrisori, și în scrisorile reginei către mama sa, în scrisorile, dacă vreți, către prieteni, s-au păstrat cele către colonelul canadian Joe Boyle, cel de-al doilea personaj despre care ne vorbea doamna academician. În scrisori, de fapt, o descoperim pe adevărata Maria. În jurnale are grijă să spună cât trebuie să cunoască posteritatea. În scrisori își ceartă și soțul, și fetele, Elisabeta nu scapă nici ea, și băieții, și acolo este mama care dorește pentru casa ei, pentru familia ei, binele, îi educă. La fel, în scrisori se destăinuie tânăra principesă mamei sale sub toate aspectele. Dumneavoastră sunteți prima femeie care conduceți Biblioteca Centrală Universitară într-o istorie de 130 de ani a acestei instituții. O instituție care a fost înființată ca o fundație regală și pe care ați reușit să o transformați în peste un deceniu de când vă aflați la cârma acestei biblioteci. Și n-aș vrea să vă pun întrebări, pentru că sunt sigură că dumneavoastră aveți deja un discurs pregătit, dar am vrut să subliniem acest aspect, pentru că și în cadrul expoziției noastre un element important este campania socială We Are Half, prin care tocmai asta facem, promovăm egalitatea de șanse între femei și bărbați. Doamna Iorciulescu, vă mulțumesc mult pentru invitație și pentru misiunea imposibilă pe care mi-ați trasat-o astăzi de a vorbi despre Regina Maria, după doamna Georgeta Filiti și după domnul Narcis Dorinion. Adică este efectiv cel mai mare favor pe care puteți să mi-l faceți.
Și tocmai de aceea o să încerc să abordez cu tot o altă perspectivă tema conferinței de astăzi. Eu sunt sociolog, nu sunt istoric, ar fi fost chiar o îndrăzneală nepotrivită din partea mea să încerc să mai adaug ceva la cele care s-au spus despre Regina Maria de către doamna academician și de către reputatul istoric din dreapta mea. Eu vă invit la un exercițiu de imaginație și anume gândiți-vă că veți întreba în următoarele călătorii ale dumneavoastră care este personajul politic din România cel mai cunoscut sau cel mai influent. Și probabil veți auzi, aici sigur răspunsul este depinde pe cine întrebați, dacă veți întreba în anumite medii, probabil veți auzi Nicolae Ceaușescu, veți auzi probabil Vlad Țepeș sau Dracula, dar veți auzi în unele medii, mie mi s-a întâmplat, eu adresez această întrebare adesea, călătoresc foarte mult, și mi s-a întâmplat să aud și Regina Maria. Și m-am întrebat de ce. M-am întrebat de ce și răspunsul s-a tot dat explicația, s-au tot oferit argumente la această opțiune până la urmă, la de ce este Regina Maria considerat uneori cel mai nu neapărat influent, dar poate reprezentativ, cunoscut, îndrăgit om politic român, pentru că a fost un om întreg, dincolo de faptul că a fost o femeie cu toate valențele ei de femeie întregi, dincolo de faptul că a fost o artistă extraordinară, dincolo de faptul că a fost înrudită cu marile capete încoronate ale vremii, că a fost voluntară, că a fost vizionară, că a fost, știu să fie și discretă, dar și oțelită, că a fost a suferit cu aceeași pasiune cu care a influențat viața țării noastre. Cred că toate lucrurile astea o fac un model uman extraordinar, un model uman extraordinar nu doar pentru români, ci pentru Europa. Îndrăznesc să spun asta pentru că Regina Maria e întrucâtva, așa cum spunea și doamna academician Georgeta Filiti, întrucâtva apropiată de fiecare dintre noi și în egală măsură ea rămâne în stratosfera celor mai elevate capete încoronate pe care le-a avut Europa. Și această dualitate a ei, această tensiune între elitismul ei extraordinar, pe de-o parte, dar și faptul că a fost atât de umană, cred că o face și îndrăgită și cumva un model atât pentru generațiile de astăzi, dar cumva un, sigur, prilej de reflexie și de cunoaștere, de înțelegere pentru istorici, dar și pentru generațiile de astăzi care au nevoie să vadă, să găsească și tocmai de-aia e important ceea ce faceți, că aduceți astăzi în mâna noastră volume legate de viața Reginei Maria, că scoateți la lumină corespondența cu Carol al II-lea și așa mai departe. Cred că este extrem de important. Vreau să mai spun că eu nu știu, în afară de monumentul pe care l-am văzut pe cheiul Dâmboviței, micuț și destul de nereprezentativ al Reginei Maria, eu nu știu să avem un monument așa pe potriva personalității sale. Păi pe la, o știu, dar este, mă iertați, adică așa am mai văzut la Babeș-Bolyai, la etajul 2, este acolo un bust frumos. Dar eu cred că Regina Maria ar merita de la România un monument istoric pe potriva, cum să spun, contribuției, curajului, asumării, dedicației, la 150 de ani de la naștere. Nu știu, probabil așteptăm 150 de ani de la moarte. Nu știu, dar cred că este important să
punem problema și în felul acesta și de asemenea aș mai vrea să mai remarc un lucru și mă opresc aici, faptul că nu văd tineri în sală și n-am văzut tineri în sală nici când am venit la Clubul Academiei Române și cred că Regina Maria nu este doar a unui mediu, cum să spun, pasionat de istorie sau elitist, ci ar trebui să fie cunoscut, predat la colegii, la liceu, să fie și al generației care acum crește. Aș vrea totuși să punctez câteva lucruri din perspectiva mea ca literat și nu ca istoric. Sigur, ca istoric, dacă aș fi istoric, aș aprecia contribuția Reginei Maria. Dar eu zic să nu o ducem în adulație. Și vă spun de ce. Oricât am apreciat arta ei plastică, și eu personal am achiziționat în urmă cu 22 de ani, am un tablou cu maci. O valoare. Ele sunt apreciate, cu toată sinceritatea, pentru semnătură. Și valoarea memorială. Și valoarea memorială. Arta ei este o artă decorativă. Așa cum spunea și doamna Filiti, această regină nu avea o pregătire nici literară, nici de artă plastică. Ea, într-un fel, lucrurile acestea se văd, de pildă, pregătirea literară, se vede foarte clar în jurnal și în poveste. Și vă spun de ce se vede. Pentru că ea acolo și-a construit posteritatea. Nu există autenticitate. Nu există un mod, ea știa că cineva peste ani va citi despre ea, pentru că este o regină. Sigur că, dincolo de lucrul acesta, am citit în urmă cu câțiva ani, la cineva, are câteva scrisori n-am înțeles niciodată de ce e numit totdeauna aventurierul canadian, pentru că, până la urmă, n-a fost chiar un aventurier. A fost un om chiar foarte serios. În toate misiunile în care a fost trimis, el și-a îndeplinit misiunile. Deci, într-adevăr, era un bărbat foarte frumos. Și bine. Așa că să fim înțelegători. Ceea ce observ însă este, și acolo se vede foarte clar că acele scrisori pot să fie un tip de corespondență de dragoste pe cum avem în marea literatură și asta. În al doilea rând, ea poate să fie, fiindcă îi dau un răspuns doamnei Filiti, poate să fie în Dicționarul General al Literaturii Române ca autoare pentru copii. Acolo, în povești și în textele pentru copii, și dacă ne gândim la perioada în care le-a scris, se vede foarte clar o disponibilitate și, mai mult decât atât, încărcătura ei umană de mamă. Ori, dacă ar fi să văd de ce este Regina Maria un model, acest model îl vedem doar în ceea ce aș putea numi umanitate. A crescut copii, a fost alături de soțul ei, a ținut la ceea ce înseamnă instituția familiei. Pentru că acea instituția familiei era instituția, baza instituției țării. Și a înțelegea foarte bine lucrul acesta și era foarte bine educată. Ea poate să fie un model, dar este totuși un model uman istoric. Eu întotdeauna privesc posteritatea în funcție de ce rămâne. Dar în funcție de ce conștientizez eu că mi-a rămas. Nu de cum s-a gândit. Nu mă interesează că
regina s-a gândit să-și construiască posteritatea, pentru că sigur s-a gândit. Pe mine mă interesează ce rămâne și ceea ce rămân niște lucruri formidabile și anume modul cum a contribuit împreună cu soțul ei la această Românie, și asta este fundamental. Și pentru asta trebuie să-i fim recunoscători. Și pentru asta busturile pe care le întâlnim în multe locuri poate nu sunt suficiente niciodată. Eu zic să nu facem din Regina Maria o icoană, să o păstrăm în suflet ca un om viu care a rămas viu. Și un om normal. Mai e o chestiune pe care noi nu știm să o facem și poate de asta este importantă Regina Maria. Să ne onorăm înaintașii. Adică să-i... dacă sunt pe piedestal, să onorăm acel piedestal, acea statuie trebuie onorată. O națiune adevărată trăiește și prin statuile pe care le are. Sau pe care suntem în stare să le ridicăm. Aș vrea să închei cu un citat de la Pavel Șușară, pe care ni l-a dat cu ocazia vernisajului, când a spus că Regina Maria a făcut mai multe uniri, dincolo de Marea Unire și de România Mare. Regina Maria a făcut această unire a aristocrației, a nivelului înalt la care trăia ea, așa cum a spus și doamna Mireia Doi, a făcut această unire cu poporul, prin această umanitate pe care ați adus-o în discuție. Sunt de acord cu dumneavoastră, nu trebuie să facem din Regina Maria o icoană, dar consider că trebuie să facem din Regina Maria acea personalitate și să-i recunoaștem meritele pe care le-a avut din punct de vedere instituțional, aș putea spune, ca regină, pentru că acest rol și l-a îndeplinit foarte bine. Bună seara, doamna Cristina Berdeanu. Dumneavoastră sunteți medic, aveți o profesie care necesită foarte multă atenție la detalii și o implicare deosebită, dar în seara aceasta ați fost alături de noi la Conferința Națională Moștenirea Culturală a României, Regina Maria, un destin închinat României, și în același timp ați vizitat și expoziția Royal pe care noi, Academia de Artă Handmade București, am dedicat-o. Vă rog să împărtășiți cu telespectatorii noștri gândurile dumneavoastră după această expoziție și după această conferință. Mi-a făcut mare plăcere și vă felicit pentru inițiativa de a conserva moștenirea culturală și de a pune în valoare destinul și activitatea Reginei Maria, care a fost un patriot desăvârșit și care poate fi un exemplu pentru cei de acum și pentru generațiile următoare. A fost o după-amiază minunată și pe care am încheiat-o cu vizita expoziției Royal. O desfășurare de frumusețe vestimentară și de bijuterii care mi-a făcut mare plăcere. Doamna Cristina Dascălu, sunteți deputat în Parlamentul României, sunteți vicepreședinta Comisiei pentru Educație și membră în Comisia pentru Afaceri Externe. Aș vrea să ne spuneți gândurile dumneavoastră la cald, după ce ați fost spectator la conferința Moștenirea Culturală a României, cea de-a doua ediție pe care am închinat-o Reginei Maria, și după ce ați vizitat expoziția Royal pe care i-am închinat-o de asemenea Reginei Maria. În primul rând, mulțumesc pentru generoasa invitație. A fost o conferință de excepție, cu oameni excepționali, la fel cum este și expoziția. Și, într-adevăr, în România, într-o țară în care, din păcate, noi investim mai puțin de 1% în cercetare, investim foarte puțin în cultură și în educație, trebuie să recunoaștem că aceste domenii sunt foarte importante, atât pentru cine suntem noi, dar și pentru cum suntem noi percepuți, atât la noi acasă în România, cât și în străinătate. Eu vă felicit inițiativa. Alături de noi este doamna academician Georgeta Filiti, care astăzi a fost speaker principal în cadrul conferinței Moștenirea Culturală a României. Este unul dintre puțini experți istorici care și-au dedicat ani de zile studiului personalității și vieții Reginei Maria și care a vizitat și expoziția Royal cu această ocazie. Doamna academician, care sunt gândurile dumneavoastră acum, imediat după finalul conferinței și după ce ați vizitat acest omagiu pe care noi am îndrăznit să-i aducem Reginei Maria? Trebuie să vă spun că vă admir foarte mult pentru calitatea acestei manifestări. Să știți că eu sunt partizana elitismului, îmi rămân străine manifestările așa zise populare,
cu mase multe, cu nu știu ce. Nu. Ați ținut la preț, aș spune, și asta este un lucru extraordinar. Pentru că toate piesele expuse de domnia voastră au un plus de rafinament, de frumusețe și îndrăznesc să spun ca femeie și de dorință de a le imita, ceea ce este foarte important. Pe urmă, pe cine ați invitat, felul cum s-a discutat, felul cum domnia voastră ați condus treaba asta, totul a fost la un nivel extraordinar. Trebuie să mărturisesc chiar costumul în care sunteți dumneavoastră îmbrăcată acum în fața noastră a tuturor, cred că va fi imitat de foarte multă lume. Și asta cred că este și intenția dumneavoastră cu această Academie de Handmade, care, într-un fel, să știți că renaște o practică, dacă nu cultivată direct de Regina Maria, dar susținută de ea. Ceea ce faceți dumneavoastră, că țineți la preț, să știți că vă înalță foarte mult spre această lume împărătească și vă felicit. Vă mulțumesc foarte mult, să rămână, pentru aceste cuvinte minunate, care venite din partea dumneavoastră au cu atât mai multă valoare pentru noi, creatorii aceștia de artă handmade, și pentru scopul cu care am organizat aceste manifestări, expoziția și conferința de astăzi.